Târgujenii au avut ocazia să vadă atât soarele cât și fenomenele care se produc în jurul lui. Curioșilor li s-a pus la dispoziție aparatură astronomică profesională cu ajutorul căreia au putut privi cel mai important astru ceresc. Spuneți-ne cum a fost această experiență. Ați văzut soarele mai de aproape? Da, interesant. Ați mai văzut până acum soarele atât de aproape? Soarele nu. Am mai văzut prin telescop, dar noaptea, nu ziua. Bună, niște pete foarte negre. Nu se văd foarte pronunțat, dar oricum, după câte știu sau după câte cred, sunt foarte periculoase. Cum s-a părut această experiență? Frumoasă, nu am mai trăit-o și chiar vreau să văd așa ceva. Da, e verde. Ce vezi tu acolo? Verde. Ce e acela? Soarele. Soarele. Evenimentul a fost organizat de Societatea Română pentru Cultură și Știință Tineri pentru Viitor cu ocazia serbării Zilei Mondiale a Soarelui. Avem ziua dedicată Soarelui în proiectul Luna Mondială a Astronomiei. Încercăm să facem observații ale astrului nostru. Din fericire avem o activitate foarte frumoasă pe Soare, având o serie de pete solare și o serie de grupuri de pete solare. În data de 30 aprilie, în Parcul Coloanei Infinitului, pasionații de astronomie vor putea participa la un Star Party, ocazie cu care vor putea fi văzute planete, roiuri stelare și galaxii.